Bun găsit, doamnelor și domnilor, scandal în Partidul Social Democrat la cel mai înalt nivel. Fostul ministru al educației, Caterina Andronescu, a publicat o scrisoare deschisă în care doamna Andronescu a spus pe bune lucrurilor pe nume. Mare atenție, zice Caterina Andronescu, următorul lucru, și anume urgența și dramatismul acestor zile fierbinți de august, când ne aflăm deja în al 12-lea ceas, când încă mai putem face ceva pentru a ne salva ca țară și ca partid de la un dezastru major spre care ne îndreptăm vertiginos. Ca membru loial al PSD, ca profesor și cetățean al României, fac un apel cât se poate de responsabil la toți colegii. Despre ce apel este vorba, ne spune colega noastră Diana Bone. Bun găsit, Diana! Bun găsit! Fostul ministru al educației, Ecaterina Andronescu, a ales să facă acest mesaj cunoscut pe o rețea de socializare. Într-o deschidere amplă a subiectului, fostul ministru a încercat să își mobilizeze colegii din Partidul Social Democrat și să le spună acestora să își asume punctul de vedere al mulțimii în condițiile în care acesta a fost contradictoriu în urma protestelor din Piața Victoriei. Mai exact, Ecaterina Andronescu îi spunea chiar liderului Partidului Social Democrat, Liviu Dragnea, să facă un pas în spate, pentru că în condițiile în care se va vorbi despre un eșec al acestei guvernări, Partidul Social Democrat este cel care acum în al 12-lea ceas ar trebui să își asume acest eșec. De altfel, spunea fostul ministru că este momentul în care socialdemocrații ar trebui să fie responsabili și de asemenea obiectivi în acțiunile politice pe care le întreprind în această perioadă. Nu există până în acest moment o replică la această scrisoare deschisă, nici din partea Partidului Social Democrat, dar nici din partea liderului Liviu Dragnea. Mulțumesc, Diana, pentru detalii. Am să citez exact din această scrisoare. Ecaterina Andronescu a identificat două lucruri pe care Partidul Social Democrat trebuie să le facă. Primul dintre ele, scrie Ecaterina Andronescu, să venim în cel mai scurt timp cu un prim-ministru și un guvern PSD de super profesioniști și să guvernăm țara, iar partidul are suficient specialiști pentru un asemenea guvern. Al doilea lucru identificat de fostul ministru al educației. Pentru binele României și pentru binele PSD-ului, președintele partidului trebuie să facă un pas în spate, să dea dovadă de responsabilitate și maturitate și să facă un act de mare curaj și demnitate politică și să se retragă din fruntea partidului. Motivele sunt suficiente, le știm cu toții și nu le voi expune acum, scrie Caterina Andronescu, cea care a lansat această scrisoare deschisă și nu răspunde la telefon. O să comentăm acest lucru, iată, război pe față în PSD la cel mai înalt nivel. Comentăm cu invitații mei Ioana Constantin, secretar general adjunct al PMP. Bun găsit, Ioana Constantin. Avocatul Matei Stoienescu, bun găsit, domnule avocat. Ioana Constantin, este, cred eu, prima ieșire pe față a unui greu din PSD, Caterina Andronescu, persoană stimată în PSD, și clar, în care se cere, până la urmă, demisia lui Liviu Dragnea din funcția de președinte al partidului. Un pas în spate, asta înseamnă clar demisia, dar de asemenea se subînțelege că nu avem un guvern de competenți și de specialiști din ceea ce spune Caterina Andronescu. Cum categorisește, Ioana Constantin, această scrisoare deschisă? Este o reacție decentă, așteptată și o dovadă de normalitate din partea unui membru important al PSD, chiar lider PSD de-a lungul anilor, fost ministru al educației, în urma evenimentelor pe care le-am văzut cu toții în weekend. Și gândiți-vă că suntem la 4 zile de la seara de vineri, 10 august, și încă nu avem nicio demisie și niciun responsabil pentru ceea ce s-a întâmplat în Piața Victoriei, unde oameni pașnici au fost bătuți, alergați pe străzi până la 4 dimineața, avem în jur de 600 de răniți, persoane care au ajuns în spitale, și mai mult decât atât, oamenii aceștia întreabă lucruri simple. De ce au fost bătuți? De ce au fost gazați peste 9 ore? Cam atât a durat gazarea românilor din diaspora și de aici de acasă, jurnaliști români și străini, turiști am văzut chiar, da? Ce fel de gaze au fost acestea? De ce avea muniție jandarmeria?
și de ce nu au fost extrași huliganii din mijlocul oamenilor pașnici. Așadar, reacția doamnei Caterina Andronescu este binevenită, este un semn de normalitate, cu toate că, să nu uităm totuși că face parte din PSD-ul născut din FSN-ul lui Iliescu, care prin 90 făcea o mineriadă, să nu uităm că ce a făcut Dragnea acum și guvernul acesta, incompetent, foarte bine categorisit de doamna Andronescu, seamănă așa, aduce aminte de mineriada lui Iliescu. Matei Stoianescu, este o ieșire cât se poate de violentă până la urmă, chiar dacă doamna Andronescu a învelit frumos cuvintele în frazarea domniei sale, da? Însă cere clar schimbarea acestui guvern cu profesioniști, pe care de consecință tragem concluzia că guvernul ăsta... Era contrariu, cum spunem noi. Exact. Guvernul ăsta e făcut din diletanți și de asemenea a cerut demisia lui Liviu Dragnea. Lucru care nu se va întâmpla, cu siguranță. Nu știu, acum... Bun, cred că mai degrabă trebuie luată ca o poziție personală. Sigur, mai mult sau puțin lăudabilă, depinde de care parte a baricadei te afli, dar mi se pare o poziție obiectivă și corectă raportată la ceea ce s-a întâmplat. Acum, faptul nu mi se pare că e la un nivel de sugestie. Nu-mi dau seama dacă dânsa are un sprijin în cadrul partidului care să poată și, să spunem, fructifice o asemenea poziție destul de tranșantă a dumneaei și nu știm dacă nu cumva ne vom trezi chiar cu niște sancțiuni ale doamnei Andronescu după aceste declarații. Doamna Ecaterina Andronescu a fost musafir la evenimentul de lansare al partidului lui Victor Ponta, Daniel Constantin și Sorin Câmpeanu pro-România și atunci s-a speculat faptul că Ecaterina Andronescu va veni alături de mulți parlamentari în acel partid, în acea formațiune politică numită Pro-România. Nu s-a întâmplat imediat acel lucru, dar se pare că există, așa cum România e într-o falie, așa, în tabere dezbinate, există și în PSD exact aceeași poveste, pentru că, pe de o parte, Liviu Dragnea și-a asigurat cumva câțiva baroni locali și, nu știu, în siajul domniei sale funcționează așa niște miniștri aduși de la Teleorman și nu numai, și de la Dolj, cei care îl susțin necondiționat, dar există parte din Partidul Social Democrat care a început să mârie în surdină deocamdată la modul în care Liviu Dragnea conduce acest partid. Ecaterina Andronescu este primul lider important din partid care iese și spune cuvintele cu subiect și predicat, poate ar fi, eu știu, și un semn pentru alții. Din nefericire, Ecaterina Andronescu se rezumă doar la această scrisoare deschisă și nu vrea să comenteze foarte tare, dar am să-l rog pe maestrul Ion Caramitru să comenteze domnia sa, ceea ce se întâmplă în România în aceste zile. Bun găsit, maestre! Domnul Caramitru, bună ziua! Vă rog! Bună ziua, domnule Caramitru! Am văzut o luare de poziția dumneavoastră în media de astăzi vis-a-vis de evenimentele violente de la mitingul din 10 august și aș vrea să vă întreb, maestre, cum vedeți dumneavoastră ceea ce se întâmplă în România în ultimele zile? S-au împărțit români contra români și suntem cumva de râsul întregii lumi. Cred că ce spuneți e perfect adevărat. S-a pornit un fel de război intestin român contra români. Televiziunile sunt și ele părtașe la această împărțire atomizată a comentariului politic. Pe de altă parte, cred că România n-a fost niciodată în halul ăsta de ironizată dramatic și tragic în aceeași măsură de lumea civilizată. Expresia care face istorie în lumea noastră că a dat cu bunci în fasole, poate că spune mai multe decât aș putea să comentez acum. Numai că din punctul de vedere al loviturii plină în față, acolo unde ceea ce s-a întâmplat vineri în București este de domeniul incredibilului, și anume că tinerii îmbrăcați în uniformă de jandarmi au lovit în față oameni în vârstă sau copii
i-au gazat cu o canonadă, parcă fără sfârșit, de împușcături de asemenea proiectile, plus grenadele de rigoare, fără ca să țină cont de compoziția celor care protestau. Și am mai spus să pus zile de astăzi. Am văzut în ieri mai ales filmări făcute și de, era să spun, de terți, de oameni care au fost acolo, în care s-a văzut limpede cum jandarmii lovesc cu bastoanele oameni singuri, cu mâinile ridicate, care nu făceau nimic, doar ca să-i sperie pe ceilalți care erau în jur, lucruri care duc către cele mai triste momente ale lumii în general, ură care a fost ghidată. Acolo s-a petrecut ceva care nu avea temei, nu avea rațiune. Era nu știu câta oară când oamenii veneau la proteste. Nu s-a întâmplat niciodată. De regulă, cred că forțele de ordine, în primul rând, are datoria să protejeze democratic ceea ce constituțional cetățenii au dreptul să protesteze împotriva unor lucruri pe care le consideră nedrepte. Nu? În primul rând, ei trebuie să protejeze. După care, dacă se întâmplă anume lucruri care sunt împotriva unei discipline publice, pentru că această manifestare devine a fost autorizată. În primul rând, trebuie să se ia măsuri de precauție. Ori în rândul protestatarilor civilizați, au pătruns tot felul de indivizi care, după toate aparențele, cel puțin, au fost îndreptați acolo să facă diversiuni. Ei trebuiau scoși imediat. Se vedeau cu ochii liberi cine sunt. Se vedea cu ochii liberi cine sunt aceia. Nu, ales că nici nu erau prima oară de asemenea ipostaze. Ori oamenii care au pătruns în populația care protesta civilizat, în civil, au ghidat, deci, fiind în interiorul nucleului protestatar, care aveau cunoștință de ce se întâmplă acolo, cine sunt oamenii aia, cum arată, de ce extracție socială sunt, cât de tineri sau cât de bătrâni sunt, oamenii ăștia pătruns civil au ghidat forțele îmbrăcate în uniformă și le-au ordonat să facă ceea ce au făcut. Pare un lucru pus la cale a priori. Pentru ce? Cui protest asemenea lucruri? Trebuia lăsat oamenii să protesteze, cum s-a mai întâmplat, să-i scoată pe recalcitranți și să păzească să nu se întâmplă ceva. Nu se intervine. Ori modul care au venit înarmați, modul care erau echipați, dotările cu care erau în jur, n-au fost niciodată la alte manifestări. Deci s-a dorit a se face acest lucru. Lucrul ăsta este limpede și pentru mine și pentru cei care sunt atenți la ceea ce se întâmplă. Și seamănă, cum am scris și în protestul meu, seamănă ca două picături de apă cu ce s-a întâmplat în iunie 90 cu minerii în București. Numai că de data asta minerii era să sunt securiști, cum au fost atunci îmbrăcați cu căști mineriați de mineri și care au făcut același lucru intrând în rândul celor care protestau, acum erau ofițeri, cum se spune, sub acoperire. Coincidența asta mă duce cu gândul la ceea ce am mai spus, că parcă trăim în blestem. Maestră, eu mai am o întrebare. Întotdeauna când țara are probleme sociale, în care în momentul în care masele de oameni sunt divizate, pentru că așa au hotărât niște oameni aflați vremelnic la putere, întotdeauna în istoria poporului român, elitele acestei nații au știut să intervină. Unde sunt elitele astăzi, maestre? Nu mă întrebați pe mine. Întrebați-mă... Pe ce nu se întreb? Aici fiecare... Sunt oameni care nu mai sunt în stare să... Sunt atât de scârbiți încât nu mai au energie să fac un protest. Evident că se pot întâmpla și mie mi se poate întâmpla acum, cine știe ce. Sunt funcționar public, conduc o instituție a statului, dar asta nu înseamnă că trebuie să îmi părăsesc conștiința. Nu,
nu am niciun fel de... Uitați, acum văd la exact ce vă povesteam și am văzut ieri, ați arătat dumneavoastră acum pe ecran. Ce treabă avea omul cu mâini de goale și un pantalon scurs și cu maiul... N-avea nimic în mână. Da. Nu era nimeni în armată în această adunare de oameni civilizați. Sunt întrebări la care nu găsim răspunsuri, maestre. Vă mulțumesc. Stimate domn, trebuie să găsească procuratura răspuns. Procuratura a fost sezizată, ea trebuie, are la dispoziție și filmările poliției și jandarmeriei și filmările cetățenilor și certificatele medicale și intervențiile care s-au făcut acolo și să ancheteze în mod civilizat și drept ceea ce s-a întâmplat. A fost o escaladare voită, după părerea mea, pentru intimidare. Dar uite că efectul este invers. Întotdeauna asemenea atitudini au efect de bumerang. Vă mulțumesc, să aveți o zi bună. Spunea Ion Caramitru, Ioana Constantin și Matei Stoionescu că procuratura trebuie să pună lumină, dar tocmai a amintit domnia sa de evenimentele din mineriadă, da? Cu chiu, cu vai, după foarte mulți ani, iată, se încearcă și atunci și acum să se facă lumină. Și eu cred că nu sunt dispus, nici eu cred că nici voi să mai așteptați 15-20 de ani ca să aflați cine este vinovat. Dar apropo de procuratură, da? Pentru că astăzi am ajuns la un schimb de replici cel puțin halucinat din punctul meu de vedere. Carmen Dan versus procurorul șef militar. Da? Întâi o ascultăm pe Carmen Dan. Rețineți, vă rog frumos, ce spune Carmen Dan. Depășit în niciun fel competențele legale, iar jandarmeria și-a coordonat toată intervenția în piață sub supravegherea unui procuror militar care a fost în piață. Sunt șefii misiunilor operative care au fost acolo în piață. Este un întreg dispozitiv care s-a ocupat de coordonarea intervenției și, repet, totul sub supravegherea unui procuror militar. Repet și eu după dictarea doamnei Carmen Dan, totul sub supravegherea unui procuror militar. Bun, ce zice șeful procurorilor militari că punem și noi în oglindă? Vă rog acum, regia. De la parchetul militar București nu a fost niciun procuror care să facă parte din centrul mobil de comandă înaintat. Acest demers de a desemna un procuror să facă parte din centrul de comandă mobil înaintat excede competențelor profesionale. Da, deci nu a fost. Da, a fost, dar n-a mai fost. Ei, o să râdeți acum, pentru că a apărut, surpriză, un document. A apărut un document semnat de un domn procuror, care se numește Pârloagă. Domnul procuror Pârloagă spune într-un document care se numește sesizare din oficiu Ioana Constantin și Matei Stoienescu, că domnia sa s-a sesizat din oficiu despre ceea ce s-a întâmplat prin piață și asta o dă langa. Langa în sensul că am trecut la un moment dat pe lângă piață, mare atenție, dați documentul colegii mei, am trecut pe lângă piață, dar de fapt mai mult m-am uitat la televizor. Dar atenție, locotenent colonel magistrat Pârloc Bogdan Ciprian semnează acest document în care spune domnia sa următoarele. Data de 10-6-2018, cu ocazia mitingului organizat în zona Piața Victoriei, așa, constatând din imaginile prezentate în spațiul public că există suspiciunea posibilei comiterea unor fapte de natură penală de către cadrele militare din dispozitivul de asigurare a ordinii publice, ne-am deplasat în teren, adică el ne-am deplasat, e pluralul la seniorial. La seniorial, eu Ștefan Voievod, titorit am această mănăstire, unde am constatat următoarele... Noi Ștefan Voievod, da. În mijlocul participanților pașnici acționau un număr de peste 1000 de persoane, care se manifestau violent atât la adresa forțelor de ordine cât și la adresa participanților pașnici, încercând forțarea cordonului de jandarmi. Situația a degenerat progresiv, doi subofițeri de jandarmi fiind victime unei agresiuni deosebit de violente, care se află în cercetare la compartimentul omorurii din cadrul parchetului de pe lângă Tribunalul București. La 23:10 a avut loc intervenția jandarmeriei pentru izolarea și dispersarea demonstranților violenți. Acțiunea s-a prelungit până în data
până în data de 10.06.2018, jurul orelor 3. Asta e deja e 11 după capul lui, dar e procuror, că e colonel, da. Și e chiar august, e a 8-a, nu? Din câte știu eu pe această cale. Deci te doare mintea, pe bune. Cu ocazia intervenției au fost rănite mai multe persoane din rândul demonstranților și a forțelor de ordine, gramatica aia lui. A fost sustrasă o armă de foc de la un subofițer de jandarmi, incapacitate ca urmare a acțiunii violente a unor participanți. Faptele sesizate ar putea să întrunească elementele constitutive ale infracțiunilor de purtare abuzivă, abuz în serviciu și neglijență în serviciu, prevederea articolul 296, 297 și 298 cod penal, pentru care în temeiul articolului 292 CPP, cod de procedură penală, nu, domnul avocat? Da. Am încheiat prezentul proces verbal într-un exemplar. Semnează procuror, locotenent, colonel, magistrat, Pârloc Bogdan Ciprian, certat cu gramatica limbii române, că a scris pe repede înainte. Bun, de șeful lui spune că n-a existat niciun procuror în piață, că nu intră în competența lui. Da, de procuror, în fișa postului, da? Carmen Dan zice că întreaga acțiune a fost coordonată, da? Sau a fost executată sub supravegherea unui procuror militar. Păi cine minte atunci? Domnul Botin, în primul rând aici nu vreau să intru în detalii cu doamna ministru, însă într-adevăr, așa cum a spus, cum a fost și comunicatul parchetului militar, cât și cum a spus domnul procuror, nu există această noțiune de supraveghere unei acțiuni a jandarmeriei române. Procurorul nu supraveghează decât urmărirea penală în procesul penal din România și potrivit codului de procedură penală la care faceți referire. Eu am vorbit despre o ipoteză care deocamdată e personală a mea în legătură cu această situație. Eu am ferma convingere că, într-adevăr, domnul procuror era în timpul lui liber în acea piață Victoriei. Păi a fost sau n-a fost? A fost. N-am înțeles. Eu cred că a fost. Păi nu, că într-un interviu în Libertatea zice că era în trecere. S-a dus acasă, trecere. Că a văzut în spațiu public. Păi da, nu, în trecere a observat. Păi a fost sau n-a fost? Păi nu, a trecut pe acolo. Poate, nu știm unde stă. Eu cred, și am tocmai spus cu altă ocazie, o ipoteză, știți, după cum la fel ca și polițiștii și procurorii au acel spor de permanență, automat în cazul în care observă infracțiuni, era un fiș a postului. Infracțiuni sunt obligați să se sezină în oficiu. Faptul că, până una alta, faptul că acest domn procuror, de bine de rău, s-a sesizat cu privire la niște fapte ale jandarmeriei, nu ale neapărat ale... Nu, deci această sesizare este nulă de drept. Pe 10-a, 6-a, pe 10-a, 6-a, nu a fost niciun protest. Are erori, are așa, erori materiale. A început protestul pe 10-a, 6-a și la ora, nu știu care, ferească s-a terminat pe 10-a, 6-a, la ora 3 dimineață. Deci procurorul ăsta militar, care e și magistrat și colonel și care are probleme cu gramatica, omul ăsta are și mașina timpului. Nu, el a declarat că era în trecere, că a observat, după care a observat la televizor. Și s-a dus la servici, probabil la ora 4. Unde s-a uitat, că aici la ora 4 și a întocmit acel proces verbal de sesizare din oficiu. Până acum lucrurile, să știți că sunt în limitele legale, respectiv orice polițist sau procuror observă săvârșirea unei infracțiuni, are practic obligația statutară de a se autosesiza. Dacă el a observat într-adevăr că jandarmii săvârșeau anumite abuzuri și încălcări ale articolului din codul asta. Penal. Hai că iar mergem la fentă, pe bune. Deci Carmen Dan a afirmat întotdeauna că întreaga operațiune a fost supervizată. Am zis bine? Da. De un procuror, a fost o eroare, un procuror militar, nefericită. Da? Cei care mai au creierul acasă la ei, nu e tarat singurul neuron, au cam întrebat ei așa, dar pe la colțuri la un moment dat, bă, dar ce treabă avea procurorul în viață, că nu știm noi să fie în fișa postului. Noi ziariștii știi că ne ambalăm, s-au întâmplat niște lucruri, dar am ajuns și la ăla militarul, bă, șeful de la șef. Ai avut vreun procuror militar acolo? N-am avut boss, că nu intră în competența lui. Și ne-am apărut nenea asta, Pârloc. Eu cred că a doua zi... Nu știm de unde să luăm, domnul Pârloc, dați-ne un telefon, găsiți pe site-ul de unul numărul, dați-ne un telefon, poate ne explicați dumneavoastră, că eu nu reușesc să dau de numărul dumneavoastră de telefon. Nu cred că mai poate să ne explice acum. Și a apărut omul ăsta și ne-a spus ceva, nu știu cum, zăpăcitor așa. Adică stai să vezi că de fapt eu am trecut, dar ne-am deplasat, atenție, deci ne-am deplasat. Ne-am deplasat, că am văzut noi la televizor și ne-am deplasat. Și după ce ne-am deplasat, iar declară că nu s-a mai deplasat. Aici e o contradicție, într-adevăr, în declarație, între sesizare și declarația lui.
Însă, acum mă uitam, chiar acum citeam, cred că pe surse, că oricum ar fi acest dosar care a fost început in rem de către procurorul militar, a fost preluat de parchetul general pentru o soluționare unitară a cauzei, întrucât sunt foarte multe plângeri care le vizează pe doamna ministru, conducerea jandarmeriei și atunci, după competența personală a respectivelor persoane, s-a format un singur dosar. Așa că, până una alta, este oarecum inutil ministru, să mai discutăm despre acest subiect, Carmen Dan, pentru că nu mai este de competența parchetului militar în acest moment. Nu mai este, dar ministrul Carmen Dan a spus că știe, că are cunoștință de faptul că în piață a existat un procuror militar care a coordonat întreaga acțiune. Ioana Constantin, deci ministrul de interne, în seara respectivă, în fișa postului. Deci ministrul de interne trebuia să fie nu conectat, interconectat. Evident. Cu toți cei care trebuiau să asigure ce? Ordinea, statul de drept. Exact. Adică jandarmeria. Și să protejeze cetățenii. Să fie, nu că era intrat Costin Georgescu prin telefon aici și l-am întrebat, dar seriul era pe acolo. El elegant, a dat o langa după Cireș, așa. Nu ai vorba de asta. Deși seriul a fost în piață și cred că cam toate instituțiile astea de forță ale statului. Carmen Dan, teoretic, avea 6 telefoane prin casă pe unde era dânsa, plus alea băgate în priză. În priză, da. Da, adică să nu spună mie care informații. Băi, ori știi, ori nu știi. Păi asta voiam să spun. Ministrul Carmen Dan, înainte să-și dea demisia sau după, cum dorește, trebuie să ne spună cine este acest procuror care a fost în piață, că dumneai din calitate de ministru de interne. Acum află și spune că uite ăsta. Acum este ăsta care s-a autosesizat că s-a uitat la televizor. Deci este halucinant ce se întâmplă la nivel de declarații. Oamenii ăștia nu sunt Carmen Dan, secretara lui Dragnea, sunt șefii unor ministere, șefii unor instituții, au funcții de răspundere în acest stat. E, evident, doamna Carmen Dan ne tratează tot ca la dumnei acolo la videle și n-aș avea problemă nici cu videle, dar niște oameni au fost bătuți, au fost fugăriți pe străzi până la 4 dimineața. Deci eu stau foarte aproape de Piața Victoriei și am văzut oameni. Am ieșit din casă la 3 și jumătate, fusesem în piață, m-am întors, am plecat înainte de nebunie, dar la 3 și jumătate oamenii se alergau pe Ion Mihalache, până la intersecție cu Turda, pe Banu Manta, pe Nicolae Titulescu. Deci a fost crosul tineretului și nu știam noi. Cu gaze lacrimogene din spate. Doamna Carmen Dan trebuie să plece din funcție. Nu avem ce discuta aici. Demisă sau prin demisie. Este inadmisibil ca după 4 zile oamenii ăștia se joace cu nu știu ce autosesizări, mai apare unul cu o hârtiuță, mai apare doamna Carmen Dan. După publicitate, doamnelor și domnilor, o să vorbim cu stimații invitați și nu numai, atenție, despre chiorobenzalmalononitrie. A? Am nimerit-o, dacă mă pune să mai spun o dată leșin. Despre ce se gaz? Adică ceea ce se pare că au aruncat jandarmii către protestatari cu o formulă de-aia kilometrică, e o chestie super urâtă, dar mare atenție, că tot mai multă lume se plânge că jandarmeria ce a făcut? Jandarmeria a dat cu un gaz și sunt sechele și acum la unii sau la alții. O să comentăm imediat, pentru că de asemenea mi se pare cât uși de puțin normal să vii și să spui tu jandarmerie, bă, am folosit ăsta, chiorobenzalma, nu mai citesc. Da? Cum se cheamă chestia asta? Eu n-am trezit niciodată chimia, despre asta este vorba. În câteva secunde, în câteva minute după publicitate, o să vorbim și cu un protestator care are sechele din cauza gazului inhalat de aproape, de foarte aproape. Revenim. Bun, am revenit, doamnelor și domnilor, o să vorbim despre, nu vorbim, ce se gaz, da, e prescurtarea de la o nebunie și mai e o nebunie, sunt două gaze diferite care ar fi putut fi în dotarea jandarmeriei în momentul în care aceștia jandarmii au intervenit, nu-i așa, să dea să disperseze mulțimea. E bine, Ioana Constantin și Matei Stoienescu, unul dintre aceste gaze, mai încerc o dată? Nu. Mai încerc. Are o denumire prescurtată. Ce se gazul ăsta? Se spune, dați pe Wikipedia și vedeți că ce se gazul a fost testat în secret în Anglia, în 1950 și 1960. Atenție, a fost întâi testat pe animale. Și apoi armata britanică a scos în față niște voluntari care au stat să vadă ce reacții sunt pe gazul ăsta.
Și de aici s-a vorbit, la animale cel puțin, s-a vorbit despre faptul că animalele aveau o stare extrem de proastă după ce inhalau acest gaz și le cădea blana. Despre oameni nu se spune nimic. Am mai primit de la oamenii ăștia care știu ei tot în viața asta, am mai primit că al doilea compus, și o să explic imediat, este clorura de metilen, da? S-ar putea să fi fost, și o să explic, spuneam imediat, diclormetan se cheamă și are o formulă chimică interesantă. Și atenție ce spune chimistul de serviciu, că vaporii formează cu aerul câteodată și amestecuri explozive. Acum, întrebarea mea este una pertinentă și o să încercăm să intrăm în legătură directă și cu purtătorul de cuvânt al jandarmeriei, dacă va răspunde că de aia e purtător de cuvânt, cu ce gaz s-a dat în Piața Victoriei și de ce jandarmeria nu spune acest lucru. Domnule Botin, dacă îmi permiteți, că citesc chiar acum despre această informație care deja circulă, văd, în mediul public, s-ar putea să aibă o justificare, pentru că, într-adevăr, ci că potrivit convenției de la Geneva din 1993, este interzisă utilizarea acestor gaze în război. Deci în război e interzisă. Acum, sincer, într-adevăr, nu se spune nimic despre proteste. Acum, adică fac o glumă amară. Fac o glumă amară. Dar e o glumă urâtă. În război este interzisă folosirea acestor gaze. Potrivit convenției de la Geneva, articolul 1, alineatul 5. Da, bun. Pentru dacă este acesta, într-adevăr foarte grav. Ar fi trebuit jandarmeria sau oficial din MEAI, din jandarmerie, în fine, să explice despre ce gaze discutăm, despre ce cantități discutăm, dar pentru a nu ajunge în situația aceasta de a specula și de a arunca în spațiul public tot felul de informații, pentru că în mod clar s-au utilizat cantități enorme, pentru că am văzut pe imagini, pe filmări, cum oamenii aceștia au fost efectiv gazați la o apropiere foarte mare, dar de față efectiv, oameni care nu făceau nimic, care stăteau absolut liniștiți, pașnici și au fost gazați, nu 5 minute, 9 ore. Deci oamenii care au fost aproape de gardul jandarmeriei au fost gazați 9 ore, de la ora 4 până spre miezul nopții. Sunt mărturiile lor, am cunoscuți care au fost acolo. Jandarmeria trebuia să explice foarte clar și intervențiile, dar și ce tip de gaze s-au utilizat, de ce au utilizat acele grenade lacrimogene, de ce au împușcat, nici nu știm cu ce, că am văzut oamenii aceia scoteau tot felul de capace, de grenade, de tot felul de gloanțe de cauciuc în spitale, cei care au fost operați. Deci este o imagine înfiorătoare ceea ce s-a întâmplat vineri noaptea, iar această liniște din partea jandarmeriei este intolerabilă, inadmisibilă și evident oamenii ăștia trebuie să plece. Domnul Cucoș, înțeleg că este vorbim imediat și despre dorit cu mandat plin. Așa, cu domnul Cucoș care și-a dat competența, dar dincolo de asta vreau să lămurim foarte clar în momentul de față. Eu înțeleg că dacă vrei să dispersezi mulțimea, în momentul în care dai în spațiu, da, în eter, dai gazele acestea, acestea oricum se dispersează, exact, și irită mulțimea, da? Eu nu-mi explic nici în momentul de față cum am putut vedea imagini în care oameni culcați sau în genunchi erau împroșcați cu jetul de gaze direct în ochi. Exact. Deci eu pe asta nu mai înțeleg și n-am să o înțeleg niciodată. Poate că jandarmii au acționat în regulă, așa spune Carmen Dan, așa spune și domnul Cocoș. Așa spun și ăștia de la zi, cum îi cheamă, Enache și mai e unul, purtătorii de cuvânt de la jandarmerie. Dar chiar nu pot să înțeleg cum omul îngenunchiat și cu mâinile în sus, adică mă predau, primește jetul de gaze, da, în ochi. Și bastoane, da? Asta s-a întâmplat. Bun, stăm de vorbă cu unul dintre protestatarii care a avut nefericita experiență să-și ia jetul de gaze. Dorin Chirilescu, bună ziua! Bună ziua, domnule Botin, mulțumesc pentru telefon și salutări telespectatorilor dumneavoastră. Domnule Chirilescu, am înțeles că la o zi după, știu eu, tratamentul de care ați avut parte în Piața Victoriei, ați avut niște probleme de sănătate, despre ce era vorba. Așa este, domnul Botin, și nu sunt singur. De fapt, cam toți prietenii mei care au fost alături de mine au aceleași simptome, dureri de cap, amețeli din momentul în care ne ridicam din pat, și o stare generală de somnolență, practic te simți ca o legumă și eu, sincer, mă gândesc cu groază că în weekend mă și căsătoresc, domnul Botin. Să fie într-un ceas bun.
Aici era loc de o glumă, dar să fie într-un ceas bun și casă de piatră. Băi, acum nu o să vină cineva să vă gazeze la nuntă. Doamne ajută! Nu-mi doresc să văd jandarmi, cum sper să nu fie jandarmi nici la nunta domnului. Deci nu doar dumneavoastră, nu doar dumneavoastră ați avut sechele, ci mai toți cunoscuții cu care ați participat la protest, nu? Inițial am crezut că sunt niște simptome de răceală, că am mers pe tren, aer condiționat, am zis, domnule, poate sunt singur. Și am început să sun prietenii, să întreb, măi, voi cum vă simțiți? Și toată lumea avea aceleași simptome, deci avem o problemă generală. Dar voi am postat pe internet și stupoare au început să-mi comenteze alte persoane pe care nu le cunoșteam, dar care au participat la acea manifestație și care aveau aceeași problemă. Și aș vrea să-mi dați voie să pun această întrebare, dacă tot mi-ați dat șansa să fiu în direct. Chiar nu reușim să aflăm de la autoritățile statului cu ce ne-au gazat? E vorba despre un stat european, 2018. Am fost gazați și nu știm cu ce. Mi este teamă pentru sănătatea mea, pentru că am văzut informații în spațiu public care vorbesc despre gaze care te pot afecta chiar la nivel de cancer. Poate fi o dezinformare, dar mă pune pe gânduri și vreau să știu. Trebuie să iau măsuri medicale speciale. E suficient să beau niște lapte și să iau Nurofen. Sunt niște situații deosebite și aș vrea să fim responsabili. Acele simptome, domnule Chirilescu, au trecut în momentul de față? Vorbeați de migrene, durerile, de stare, de amețeală, de... Durerile de cap au mai trecut, domnule Botin. În schimb, starea de oboseală este încă instalată și îmi doresc cu mare ardoare să treacă, să depășesc acest moment, pentru că am acest eveniment în weekend. Nu sunt singur, toată lumea se simte la fel. Și toți ne punem această întrebare. Ce au folosit? Ce ne-au gazat? Da. Mulțumesc, domnule Chirilescu, să aveți o zi frumoasă și casă de piatră. Întrebare, într-adevăr, și aici este o întrebare la care aș vrea să-mi răspundă purtătorii de cuvânt ai jandarmeriei. Aceștia nu răspund la telefon, în buna practică de ceva timp, au observat că măcar noi încercăm să fim obiectivi și să dăm posibilitatea tuturor celor implicați să se exprime, da? E bine, tăcerea asta, omerta asta, legea tăcerii, se pare că a devenit lege prin instituțiile statului. Dar pun întrebarea retorică acum pentru dumneavoastră, dragi invitați. Dom'le, e atât de complicat să spui ce are în compoziție acel gaz iritant, gaz lacrimogen, nici nu știu cum să-i spun, astfel încât, nu știu, unii ar putea face reacții adverse la așa ceva, care se declanșează după foarte mult timp. Eu am sunat-o pe Monica Pop, directorul Spitalului de Oftalmologie, și am întrebat-o pe doamna Pop dacă au existat până acum cazuri grave, și mi-a spus că nu au existat cazuri grave care să apeleze până în momentul de față la medic, da? Și de asemenea domnia sa mi-a spus că teoretic, dacă sunt niște gaze uzitate în Uniunea Europeană, asta cu un pic de apă și cu asta rezolvă problema. Dar cu atât mai mult tăcerea jandarmeriei este una arată că acoperă ciudată. Ceva, da? Și eu cred că nu va vorbi nimeni din jandarmerie până când nu vor avea voie de la împărăție, adică de la Liviu Dragnea și de la acest guvern de slugi. Vorbim despre Carmen Dan în primul rând aici. Ei încercă să acopere așa cum am acoperit și Mineriada, așa cum acoperim și Colectiv și Hexifarma. De-a lungul timpului în România am inhalat, exact cum au inhalat oamenii ăștia gazele în Piața Victoriei, așa am inhalat noi minciună. Eu nu cred că vom ajunge la un capăt cu aceste anchete până când Carmen Dan, Liviu Dragnea, șefii din jandarmerie și alți responsabili nu vor pleca din funcție. Ei acum încearcă să-și acopere urmele și ne trezim, iată, cu niște procese verbale, că s-a autosesizat nu știu ce procuror care s-a uitat la televizor sau era în trecere pe lângă Piața Victoriei și multe alte minciuni și prostii. Lucrurile sunt foarte clare. În Piața Victoriei, de la ora 4, oamenii au fost gazați în mod continuu cantități foarte mari de gaze lacrimogene. S-a utilizat forța fără să există o explicație clară. Oamenii ăștia nu pot explica de ce au intrat în halul acela în mulțime. Oamenii nu știau să recunoască semnalele luminoase, nici cei din diaspora, nici cei de la noi, nici jurnaliștii, nimeni. Nu le-a văzut nimeni semnalele de atenționare că vor evacua piața. Da? Au intrat în forță, au lovit cu bestialitate oameni care erau cu mâinile ridicate. Sunt atât de multe filmări cu oameni cu mâinile ridicate care rugau să nu mai fie loviți, să nu mai se utilizeze gaze lacrimogene. Mai mult decât atât, am auzit protestatari
care spuneau, domnule, m-am gândit, am văzut un grup de huligani în spatele meu și m-am gândit că era logic să mă duc spre jandarmi, că fiecare dintre noi se gândește logic că vrea să meargă spre cineva care poate asigura protecție. Cine? Jandarmeria sau poliția română? A ajuns lângă jandarmi, l-au gazat și l-au bătut. Am văzut acei turiști scoți din taxi, am văzut taximetristul speria că nu știa ce să facă, jurnaliști îmbrânciți, gazați. Apropo de jurnaliști îmbrânciți și gazați, a vorbit despre cei de la televiziunea națională Austria. Da. Mare atenție și probabil am înțeles că și niște colegi de la Hot News. Da. Da, am așa o paranteză. Fratele meu, dacă ți-ai făcut un site documentar despre metempsihoza.ro, nu se cheamă că e jurnalist. Adică hai să o lăsăm așa langa. Revin și închid paranteza. Revin la toată povestea asta, pentru că deja o să râdeți, da? Astăzi, dacă nu mă înșel, expiră interimatul la șefia jandarmeriei să trăiți pe această cale a domnului Cocoș. Doamna Carmen Dan a trimis către Klaus Iohannis o lăcare, știi? O lăcare aia, călare, da? O lăcare să spună, domnul președinte, domnul Cocoș a dat dovadă de bărbăție, piept în față. Nu vreți să-i dăm un mandat plin pe această cale? Președintele Iohannis, culmea, a reacționat foarte repede. Nu știu ce a pățit președinte, dar a reacționat foarte repede și a spus, lasă că mai întâi să vedem noi ancheta. Deci, domn Cocoș, pe această cale permite să raportez, veți rămâne interimar vreo 17 ani până se termină ancheta, că nu văd mai repede. Hai să-l arătăm pe domn Cocoș, domnule, că e domn Cocoș acolo, să-l arătăm. Uitați-l, domnule, era colonel acum, o fi general. Domn Cocoș ar trebui să dea ordin la ăștia, purtătorii de vorbe de la jandarmerie, să ne zică, domnule, băi, cum e cu gazele, cum e cu trăznaia, de unde ați luat gazele, de când sunt pe stoc, că zice Matei Stoienescu că se interzise chiar de convenția de la Geneva, nu? Zice așa? Așa, cam zice. Repete război, domnule. Botin, nu-mi protest. Ioana Costanie, dar mie mă umflă râsul, da? Deci, domnule, toată lumea critică jandarmeria. Tot jandarmeria ca instituție a fost decredibilizată exact. De PSD, da? Da? Că n-a dat ordinul domn Cocoș să acolo, spun eu, l-a primit telefonul așa. Păi. Deci ăștia de la PSD au făcut varză poliția la povestea cu numerele, acum au făcut varză ce? Au făcut varză, cum se cheamă, jandarmeria, da? Au redus bugetele la Serviciul de Informații Externe, la domn spionii ăștia lui Vlase, culmea că e de la ei, la SRI și la alte chestii de genul ăsta, și SPP, și așa mai departe. Deci iar într-un fel au decredibilizat și pe aia. Nu știu ce se mai întâmplă, știi? Dar nu vi se pare cel puțin ciudat, după ce l-au făcut de cacao, ca să nu spun altceva, dom'le, dar domn Cocoș e foarte buget, zic, hai dom'le să-l facem dacă plin, așa. Aici nu, domnul Botin, aici e o chestiune care, într-adevăr, așa cum a spus și știu că dumneavoastră sunteți obiectiv, și am auzit, în fine, vocile care apără jandarmeria sau apără poziția de forță pe care au luat-o autoritățile față de mitingul din, sau protestul din 10 august, ele parțial sunt justificate, dar justificate prin raportare la forța huliganilor sau prin raportare la un comportament huliganic care a fost la adresa autorităților, pentru că, sigur, că asta ar fi primul pas spre anarhie. Dacă începem să aruncăm în jandarmi, să-i batem, nu este tocmai un lucru ok. Disproporționalitatea însă și faptul că jandarmii nu și-au îndeplinit una din principalele obligații, respectiv aceea de a indica, de a individualiza persoanele sau elementele perturbatoare, izola, extrase, reținute, arestate, etc., formate dosare, sunt de acord perfect cu acest lucru, disproporționalitatea și această intrare generalizată în mulțime, asta sigur că e o situație de condamnare. Noi trebuie să punem întrebări, Ioana Constantin și Matei Stoienescu, ne punem întrebări, da? Nu sunt de acord cu violențele demenților ălora, absolut. Da? Care au ce? Au deschis ce? Bătaia cu jandarmii. Nu sunt de acord. Ăia sunt niște nemernici, niște creiere mici. Nu sunt de acord nici cu excesul de zel al jandarmilor care căpăceau ce? Oamenii... Pe oricine prindeau mâini adică, ridicate, hello, cu femei, nu medici, sunt de acord paramedici, cu politicienii pompieri. Ăștia care nu sunt în stare în capul lor să-și asume niște lucruri, da? Ați văzut, la 3 zile reacționează Partidul Social Democrat cumva că află el că iese Klaus Iohannis la nu știu ce oră. Și îl face pe ăla Iohannis dezbinatorul. Iese Klaus Iohannis la ora 18 cu un discurs
super ciudat, de asemenea, că nici ăla nu l-am înțeles foarte tare, că vă rog eu pe această cale, alo, domn președinte, permite să raportez, le președinte ordonă. Nu vă rog eu să facem, să nu, tată, ordin. Băi, dacă vreți să respectăm instituțiile de drept ale statului, da? Deci președintele nu vă roagă, deci președintele ordonă, da? Vreau să văd ancheta mâine pe această cale. Bun, și mi-au trimis telespectatorii noștri, care sunt mult mai deștepți decât noi, ce? O jucărică. Ia dă-o, Aline. Uite, asta e jucărica. Asta e poza din online. Asta e CS8-ul la care se dă. Nu știi că ne mai iubește lumea. E un cod acolo, dacă știe cineva ce înseamnă acel cod, accept, dar nu pun botul la fentă. Da? Deci asta este una din grenadele lacrimogene, iritante, aruncate de prea frumoasa jandarmerie. Bun. Deci, avem instituția ale statului decredibilizate în momentul de față. Și o care falie, acceptă asta. O falie imensă, atenție, între Palatul Victoria și Palatul Cotroceni. Avem o țară dezbinată, cu imaginea făcută praf la toate nivelurile. Avem propagandă, avem fake news-uri și avem foarte multe dezinformări. Atenție, astăzi a mai apărut una extrem de periculoasă. Se vrea ca România să nu fie la conducerea Consiliului Uniunii Europene în momentul în care se face bugetul post-2020. E, abia asta mi se pare o chestie la care ar trebui să ne gândim. În concluzie, când o să aflăm ceea ce s-a întâmplat cu adevărat pe 10 august în Piața Victoriei? Niciodată, nu, Ioana Constantin? Dacă ne uităm la ce s-a întâmplat în ultimii ani în România, niciodată, că nu știm nimic despre Mineriade, nu știm despre Hexifarma, nu știm unde e dosarul Bechtel cu autostrada, dar de data asta ar trebui să aflăm cât mai repede, pentru că sunt atât de multe probe, video, poze, vedem absolut tot, iar ministrul Carmen Dan trebuie să plece din funcție. Mulțumesc, Ioana Constantin și Matei Stoianescu, cu concluziile tale, Matei, retorice. Imediat cu un nou set de invitați la 17 ne revedem. O să aflați ce le-a trecut prin cap și prin sap jandarmilor. Ce mai cumpără jandarmeria? Imediat, dragilor, ne revedem.